În episodul de azi ne oprim la Chotel Gerit, o întindere de sare care nu ne-a impresionat cu nimic. Ajungem în orașul Tozeur, unde ne-a luat ceva timp să-i găsim farmecul, și despre Mos Espa, unde să spunem că am avut ghinion sau n-am ales bine ziua de vizită, dar e clar că ne așteptam la altceva de la această destinație. Salutare tuturor și bun venit pe canalul nostru de YouTube. Noi suntem Dana și Claudiu și împreună cu Mercedesul nostru pe nume Hans am pornit din nou în călătorie, de data aceasta în Tunisia, pentru prima dată pe pământ african. Dacă îți plac poveștile noastre, te rugăm apasă butonul abonare. Pentru tine e gratuit, iar pe noi ne ajută să creștem acest canal. Mulțumim! Cu toții avem așteptări de la locurile în care urmează să călătorim. Citim despre locul acela înainte să ajungem acolo, vedem poze, de cele mai multe ori editate, și ne imaginăm cum va arăta. Creăm o imagine în mintea noastră care câteodată nu are prea multe în comun cu realitatea. Ar fi trebuit, după atâta timp de când călătorim, să învățăm să nu mai avem așteptări, pentru că a avea așteptări te predispune la dezamăgire. Lucrul acesta se întâmplă totuși destul de rar și nu e o tragedie. Suntem siguri că fiecare călător trece cel puțin o dată prin situația în care nu rezonează cu un loc anume. Plecăm din Duz cu destinația Tozeur. Mergem în direcția nord-vest, cumva către granița cu Algeria. Oprim la o benzinărie să punem motorina. Aici, alimentarea lui Hans nu ne golește buzunarele, întrucât litrul de motorină este doar 3 lei, cu mult sub prețul din Europa. Cu plinul făcut, pornim mai departe. În drumul nostru traversăm plantații extinse de palmieri și ne gândim că ar fi frumos să luăm prânzul într-una din aceste oaze. Oprim undeva la marginea plantației și descoperim că în zonă sunt izvoare termale pe care tunisienii le folosesc pentru a iriga curmalii. Au pus în practică un sistem precum falajul din Oman, numai că e cu apă termală. După ce e captată, apa e răcită în niște turnuri ca acesta, iar când ajunge pe falaj nu mai e fierbinte, ci caldă. Drumul de la Duz la Tozeur traversează lacul endoreic Chotel Gerit. E mai mult o întindere uriașă de sare decât un lac, cea mai mare din Sahara. Are 7.000 de metri pătrați și câteodată, în perioadele ploioase, se acumulează apă pe aceste suprafețe. Pe acest lac, nu departe de drumul principal, se află un autobuz care a devenit de-a lungul anilor un reper pentru turiști. Ne oprim și noi să facem câteva poze. Povestea lui e incertă, întrucât există două explicații pentru care se află acolo. Aparent, una dintre versiuni este că s-ar fi stricat aici și nu au mai putut să-l mai ia de aici, și cea de-a doua este că a fost pus aici pentru
niște filmări. În zona aceasta a Tunisiei s-au făcut multe filme. Oricum ar fi, a devenit un reper. E o oprire obligatorie pentru toți turiștii din Tunisia. E cam vandalizat, săracul, nu mai are nici volan, absolut nimic. Ajuns la Tozeur și am găsit locul acesta pe Park for Night. Suntem într-o mare oază, Tozeur e cea mai mare oază a Tunisiei și aici e totul despre curmale. Bună dimineața! Bună dimineața, încă o dată! Am plecat să vizităm orașul Tozeur și mergem printre plantațiile de palmieri și spuneam acum că ne simțim ca în Oman, dacă vă amintiți, Birkat al-Muz, când am dormit în plantația de palmieri, dar sincer acolo eram mult mai îngrijit, mult mai curate plantațiile, nu era atâta plastic, mai vedeai și acolo din când în când câte un sac aruncat, dar aici chiar e multă mizerie. Și nu știu, era și verde, era și mai multă apă, cred. Probabil că dacă am fi văzut pentru prima dată Tunisia și apoi Oman, ne-ar fi impresionat mai mult, dar da, la noi s-a întâmplat invers. Da, oricum e frumos să fii printre palmieri, chiar dacă mai e niște mizerie din când în când. Aici e despre palmieri și despre curmane. Ce mașină frumoasă! E un Renault 4L și am mai văzut până acum în Tunisia, dar asta arată bine, nu e ruginită, nu e ruptă. Ce frumoasă e! Foarte frumoasă zona aceasta de covoare, numai că mult mai scumpe decât la Dus, de unde am cumpărat noi. De 2 ori și jumătate mai scump. Surprinzător de multe femei aici care nu poartă nimic pe cap. E prima dată când vedem asta. Cred că ieri, nu știu dacă am văzut 10 femei în total pe stradă, în Dus, asta e clar.
Medina din Tozeur, numită și districtul vechiului Uled El Hadef, este una dintre cele mai bine conservate din Tunisia. Observăm de la intrare materialul de construcție tradițional al regiunii, cărămida. E bine că scrie și în grecește că aici e o casă tradițională, dar noi turiști greci n-am văzut în afara Europei. Da. Da. Oh, mai și toarce. Nu scărmănat. E nescărmănată și ea. Da, pisic. Da. Ți-aduce aminte de? Yazd, De Yazd, da. de Iran. Da, tocmai ce spuserăm mai de dimineață că ne amintește Oman, acum ne amintește Iran. E cam confusing totul. Păi, Da. Medina arată un pic pe stilul Iranului, datorită construcțiilor de cărămidă. Da, Partea cu palmieri semăna cu da. Omanul. Așa e, da. Că în Iran nu am văzut așa de mulți palmieri. Dar chiar mult mai liniștită partea asta decât partea comercială și mie îmi place mai mult. Uite ce bine arată. De îndată ce intri în Medina, se remarcă farmecul străduțelor frumos boltite și bine conservate. Medina nu e foarte mare, are câteva străzi acoperite și piețe mici, dar este cunoscută pentru arhitectura sa tradițională unică, care folosește cărămizi pe fațadele clădirilor, formând un decor geometric caracteristic. Ne-a plăcut faptul că Medina e încă locuită și nu e doar un loc dedicat turiștilor. De dromadaire, ça s'appelle margoum. Le margoum fait un poil de dromadaire de couleur naturelle. Ce que vous voyez, les couleurs jaunes, c'est les couleurs de safran. Ah, Le couleur naturelle, c'est à côté. uh-huh. Le noir, c'est tatouage. Ça s'appelle begia. C'est hargous, c'est une plante qu'on trouve dans le désert. Vous trouvez des dessins, c'est des symboles, tous. Ça, c'est coloré. Mais ça se lave avec la machine à laver. Ça garde toujours le même couleur. Le dessin, c'est deux symboles. Comme vous voyez, le dessin, ça présente la main de Fatma. Et puis là, ça présente l'œil, c'est contre la mauvaise œil. Le poisson, contre la mauvaise œil. Ça présente l'arbre de la vie. Des fois, vous trouvez des dessins différents, des dessins nomades. Là, encore des dessins berbères, tatouage berbère, la main de Fatma, le hachir, c'est des sources d'eau. Toujours, c'est tesser brodé, c'est à la main, fait à la main. C'est très beau tout ça. Soyez les bienvenus. Le poisson, ça représente... Contre le mauvais œil, contre la mauvaise œil. Ah, ok. Et l'œil aussi contre la mauvaise œil. La Ah. main, ça porte bonheur, la main de Fatma. Oui. Sont tous en poil de dromadaire. C'est de couleur, le blanc, c'est de couleur naturelle. Ça s'appelle le dromadaire meheri, c'est le dromadaire blanc. Et le petit, par exemple, celui-là, le rose, c'est combien? Ça, Oui. 90 dinars. 90. Oui, 3 mois ou 4 mois pour travailler ça. Ça reste 3 ou 4 mois. Parce qu'il y a des dessins, il faut de temps pour faire. Vous voyez? Oui, c'est vrai. Il y en a tous raccrochés, tous poils. Parce que la poêle de dromadaire, c'est facile à laver, c'est facile à transporter parce que c'est pas lourd. Vous voyez? Et c'est facile à acheter parce que c'est pas cher. Et celui-là, le grand, c'est Oui. combien? Lequel? Le grand là? Oui, Là, c'est 250 dinars. 250. Puisque maintenant, on n'a pas beaucoup de touristes, on le fait à 220 dinars, c'est tout. Il y en a plusieurs couleurs, toutes les couleurs, toutes les tailles. Arată toate foarte, foarte bine. Culorile sunt excepționale și materialele de altfel. Après le mariage, Après les le- femmes elles font des tatouages sur leur visage. À l'époque, ça présente à les marier. Même, Les même anciennes, aujourd'hui? oui. Les anciennes, oui. Le neuf maintenant, c'est à la mode. Oui. Maintenant, c'est moderne parce qu'il y a le Facebook, Ah il oui. y a le YouTube, alors c'est moderne, ça Oui. change. Même ici, hein? Un peu, oui, pas beaucoup, change un peu, pas beaucoup. Mais il garde toujours la même tradition. Oui.
Ça, c'est très beau. Nous, les touristes, on vient pour ça, Ouais. pour voir les traditions. Comme vous voyez, là, les dessins sur le mur, dans la Médina, sont tous des dessins. Vous savez qu'est-ce que ça présente? Parce qu'en passant dans la Médina, vous trouvez toujours des dessins, c'est des symboles. Oui. C'est pas pour faire joli, c'est des symboles, c'est des dessins de symboles. Ok. Venez, je vous donne une idée. Exemple, vous pouvez filmer là, c'est la plaque inaugurale de la Médina. Il y a 3 clôtures, à droite, au milieu, à gauche. Oui. À droite, c'est des contrats de mariage. Au milieu, c'est des sourates du Coran. À gauche, c'est des calligraphies arabes qui indiquent que la Médina de toujours elle est faite depuis le XIVe siècle. Les petites portes à droite à gauche, Oui. ça présente les 2 portes principales de la Médina. Un par ici, Oui. un par là. Les 3 portes en haut, 1, 2, 3, ça présente dans cette direction 3 mosquées. Par ici, une seule porte, une seule mosquée. Parce que si vous voyez porte avec un demi-cercle, comme ça, porte, Oui, demi-cercle, oui. mosquée. Ok. Porte carrée, maison, Uh-huh. habitation. Et vous trouvez les portes, c'est différent, toujours les portes. Bois de palmier et bois d'abricotier. Bois de palmier, à l'époque, ça présente famille modeste. Bois d'abricotier, ça présente famille riche. Parce que les bois d'abricotier, il n'y a pas beaucoup, c'est cher. Les bois de palmier, on a plein, on fait les poutres, les fenêtres, les portes, plein de choses avec le bois de palmier. Parce que nous, avant d'utiliser le bois de palmier, on le jette dans la châtellerie, dans lac salé pendant 3 ou 4 mois. Après, on l'utilise, on nettoie et on l'utilise. Parce que dans lac salé, il y a de sel. Et les sels évitent les insectes dans les bois. Comme ça, le bois, ça dure plus de temps. Comme vous voyez, cette porte, Da. la porte, elle est faite en bois de palmier. Attention. Cette porte, elle est faite en bois de palmier. Chez nous, en général, les portes de la Médina, en bois de palmier, haut, au bois d'abricotier. Il y a 3 poignées. À gauche pour les femmes, à droite pour l'homme, en bas pour les enfants. Le poignet, elles ne sont pas le même son. Comme ça, la femme à l'intérieur, elle sait c'est qui tape la porte. Un homme, une femme ou un enfant. Oui, oui. Ils ne sont pas le même son. Très intéressant, oui. Là, ça présente le fibule, c'est une broche pour les femmes berbères, portent leurs vêtements berbères, à droite, à gauche. Un autre genre de tatouage, il y a plusieurs différents dessins de tatouages berbères. Et vous trouvez une seule poignée ici, ça présente à l'intérieur de cette habitation, il y a plusieurs familles, pas une seule, il y a plusieurs familles qui habitent dedans. Là, ça présente le sabbat. Le sabbat, chez nous, c'est une passage couverte pour les gens pour rester au frais en été. Parce que chez nous, en été, la température monte jusqu'à 50 degrés. Le mur, avec les briques faites avec de l'argile, ça garde la fraîcheur dedans. Oui, oui. Parce que l'épaisseur du mur, c'est 1 mètre. 1 mètre ici, 1 mètre de là. Et puis, le bois de palmier, après, c'est l'argile. Dedans, c'est climatisation berbère. Oui, oui. Ça fait frais. Comme ça tient. Vous voyez? Très beau. Pour Et ça, c'est quel matériel? Ah bah c'est l'argent. Argent. Argent ancienne. C'est pas neuf. Ça c'est ancien. Parce que le patron antiquaire, il voyage chez les familles berbères, il troque avec eux les choses intéressantes qu'ils ont de valeur ancienne, et puis il l'amène ici, et le mettre en valeur. Les gens passent, regardent, les gens qui aiment les anciennes choses, ils trouvent, ils achètent, parce que ça, on trouve que dans le musée, ça. Maintenant, ils font plus, ils l'utilisent plus, parce qu'à l'époque, il n'y avait pas la fermeture comme ça. Oui, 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 Il c'est n'y vrai. avait pas ça. Avant, il n'y a pas ça. C'était ça. Tiens, entre, et puis là, et puis ça se ferme avec ça, comme ça. Oui. Comme ça rentre. Tchic. Ça tient le vêtement. Le vêtement, ça tient comme ça. Comme ça fait joli à l'extérieur. Oui, Oui. très beau. C'est pour ça qu'on trouve sur le sac, on trouve sur les tapis, parce que c'est très intéressant pour les femmes, pour utiliser. Il y a plusieurs formes, il y a même rond, la forme de faire un cheval, il y a plusieurs, sont là, tous là. Regardez, une autre forme de fibule. Ça c'est notre fibule, ça c'est fibule, ça c'est fibule.
Ça c'est Fébule avec les poissons, avec la main de Fatma, avec l'étoile, la lune. Oui. Dedans, il y a plein de... Après, si on vide ça, tout ça, Oui, oui, oui. ça devient très petit. Ouais. Pour le transport, c'est très facile. En plus, c'est pas cher. Qu'est-ce que ça veut dire? C'est pas cher? C'est pas cher. Le grand, le vieux dromadaire, Oui. c'est 60 dinars. Le jeune dromadaire, normalement 80 dinars, on fait à 70, c'est tout. 65 de dinari. Oui, on peut le vider. Et là, il y a plein de papiers dedans. Oui, oui, Oui. oui, oui, je sais. Si on vide tout ça, il devient très petit, le pouf. Vous pouvez s'asseoir au-dessus, vous pouvez dormir au-dessus, pour utiliser, pour décorer, c'est très joli. C'est original. Și unde e făcut? Il est fait où, celui-là? Où est Ah, c'est fait dans le fabriqué? désert. Dans le désert. Ah bon? Fin de désert. Aussi, il y en a des familles qui font ça. Il y a 27 familles dans le désert qui travaillent ensemble. Oui, c'est des familles berbères qui travaillent ensemble avec la peau. Ils font plein de choses. Ils font le pouf, ils font aussi les tapis. Ce mi-au plăcut explicațiile vânzătorului de la magazinul acela. Bineînțeles că până la urmă am cumpărat și noi ceva, că nu se putea, a fost prea drăguț și ne-a făcut și un preț bun la geanta pe care am cumpărat-o. Foarte, foarte interesante toate informațiile pe care ni le-a oferit. Mergem acum către piața centrală, ne îndepărtăm de Medina și mergem către piață unde sperăm să fie o atmosferă mai autentică. Destul de mică piața, dar aici strigă spre deosebire de alte orașe. Aici strigă marfa. Aparent este promoție la cartofi. Cineva a dat în preț și au coborât toți prețul la $1. Un dinar care înseamnă... $1,50. Da, cam așa. Dar oricum... se aud cum strigă. Noi am plecat deja. Nu prea ne-a plăcut piața asta. Ne întoarcem în Medina. Îmi plac ușile tare mult. Toate ușile lor sunt atât de frumoase. Chiar dacă teoretic e același model și așa, nu știu, par asemănătoare, dar mi se par foarte, foarte frumoase. Cred că se vede foarte frumos și pe noapte cu luminile astea aprinse. În spatele meu e un exemplu clar a ce ne explica vânzătorul de mai devreme și anume arcada aceasta rotunjită duce către o moschee. Acolo sus se vede o structură de lemn care să facă umbră vara, pentru că aici vara, așa cum spunea și domnul de mai devreme, sunt 50 de grade. Am găsit și moscheea. Da. Culoarea verde e culoarea islamului. Deci, asta, faptul că arcada este aici, Întreruptă. are forma aceasta, indică că e o moschee. Doamne, ce frumoasă e ușa asta. Noi ne oprim din ușă în ușă.
Asta ușa, uite ce frumos e Da, balconul. l-am văzut deja. Balconul e asemănător cu cele pe care le-am văzut în Jeddah, în Arabia Saudită, făcute în așa fel încât să ofere umbră privacy. și, da, intimitate. Altă moschee. Păi s-a văzut după intrarea pe culoarul acesta. Și aici, după slujbă, probabil, vara, când era foarte cald, bărbații stăteau aici pe covoare, Cred că mai stau și acum, de ce n-ar sta? fumau o narghilea. Da, deja se simte, aici e curent și se simte că e o temperatură mai scăzută și cu siguranță stau și în zilele noastre. Unde mergem, Claudiu? Tu vezi că suntem într-o furtună de nisip veritabilă și praful ăsta, nisipul ăsta e atât de fin, zici că e praf și noi am fi vrut să filmăm afară, undeva, în deșert, vă arătăm imediat unde, pentru că o să ajungem în curând, dar cred că vom lăsa camera în mașină și vom filma cu action camera pentru că nu pot să scot camera asta afară, că se strică la ce praf e. Asta ne cam strică un pic și experiența pe care o să o avem acolo, dar Dacă ne vom da jos din mașină. dacă ne vom da jos din mașină, chiar așa. Trebuie să ne punem ceva pe cap, să nu ne intre nisip în urechi și în păr și așa mai departe. Și vedem ce apucăm să vizităm. Nici n-am ajuns bine aici, la locația aceasta, se numește Mos Espa și este locația unde s-au filmat parte din Star Wars, primul episod, Amenințarea Fantomei. Și deja au venit acești doi tunisieni cu Camila să ne ofere un tur ghidat pe cămilă. Construit în mijlocul pustiului, situl este o colecție de aproape 20 de clădiri cu cupolă, construite special, și care au reprezentat portul spațial Tatooine din Mos Espa în episodul Amenințarea Fantomei. Fiind unul dintre principalele porturi spațiale din Războiul Stelelor, Mos Espa este prezentat în film ca un oraș plin de viață, aici trăind extraterestri din întreaga galaxie, și este totodată locul unde Anakin și mama lui trăiesc ca sclavi. Echipa de filmare a petrecut aproape 5 luni aici și chiar a construit drumul de la platou până la autostrada Nefta-Tozeur. În prezent, Mos Espa este înghițit încet de nisipul care vine cu fiecare furtună. De-a lungul anilor, clima aspră din Sahara și dunele de nisip în mișcare și-au pus amprenta pe rămășițele platoului de filmare. Din punctul meu de vedere a fost dezamăgitor. Nu aș recomanda nimănui să vină să vadă fostul platou de filmare de la Star Wars. Da, e foarte neîngrijit. Da, nu... Arată rău. Vor ca turiștii să vină să vadă acest loc, dar nu au nici măcar cel mai mic interes ca locul să arate cât de cât bine.
Băi, interes ar avea, nu-și dau interesul. Da, nu fac nimic în sensul ăsta. Pentru că apare în vine lumea și așa. Pe principiu merge și așa. Singurul lucru bun pe furtuna asta e că n-am avut alți turiști. Și nici vânzătorii nu prea au avut interes să se ridice. Da, și să ne agaseze. Se văd cămilele astea din praf. Parcă e ceață. Mă fascinează cum arată deșertul așa cu vânt. Bine, din spatele geamului e bine. Dacă ieși afară, sau mai bine zis, din spatele geamului se vede frumos. Afară e altă poveste. Ne întoarcem înapoi la Tozeur. Pentru că planul nostru era să fi dormit aici în deșert, dar astăzi nu e o idee bună. Așa că ne întoarcem înapoi la Tozeur, pe același drum, prin același vânt. Acesta a fost episodul de astăzi. Noi vă mulțumim că ne-ați urmărit și pe data viitoare!